Bună ziua, numele meu este Marius și vă voi prezenta astăzi Huawei Watch GT2e. Haideți să-l deschidem. Ca primă impresie, este foarte plăcut. Să vedem ce include în pachet. Avem ceasul. În partea stângă vom avea cablu de încărcare și dock-ul, iar în partea dreaptă vom avea manualul de utilizare și certificatul de garanție. Vă voi face o scurtă prezentare cum se conectează Huawei GT2e împreună cu P40 Pro. Selectăm limba, va apărea numele dispozitivului, intrăm pe aplicația de Health, B6, dăm pairing, acceptăm pe ceas și vom avea conexiunea stabilită. După ce am stabilit conexiunea, ne spune să permitem aplicațiilor pentru a trimite notificări către ceas. Și aici avem o multitudine de aplicații, putem bifa sau debifa ce dorim să arate ca notificări pe ceas și dăm da. Ceasul vine cu o multitudine de fețe, la Watch Faces sau fețele ceasului, la ale mele sau mine, putem găsi deja preinstalate, da? Sau putem găsi la recomandate, fețe noi ce pot fi adăugate, instalate pe ceas. Cu mențiunea că se pot instala absolut toate, avem 4 GB de memorie internă. Odată cu GT2, de asemenea și GT2e, poate personaliza una din aceste fețe. De exemplu, la fețele deja avute pe ceas, la galerie, puteți adăuga o poză din galeria noastră. Selectăm poza, focusăm ce vrem să apară pe ceas, ok, putem modifica stilul, cum va apărea, unde va apărea, sus sau jos, voi vrea varianta pe verde și să apară sus. Va dura câteva secunde, acum despre ceas este în încărcare și vom avea poza prestabilită pe ceas. Vă mulțumesc pentru timpul acordat și vă urez o zi frumoasă.